va veni Mandy și-ți va face pup. Asta-i tare. Pup. Hulk, nu mai face asta niciodată. Știi că nu-mi place. Îmi place Mandy. Pup. Pup. Sunt administrator de campus. Trebuie să apar, altfel vei ajunge pe lista mea neagră. E singurul lucru pe care îl poate face. Adună pe cineva pe caietul ei negru. M-am săturat să stau aici. Picioarele mele se vor lipi în curând de asfalt. Dacă întâlnirea nu începe în 5 minute, voi pleca la antrenament. Lola, nu te arăta. Nu vei merge nicăieri. Vorbesc serios, chiar plec. Simt că pierd timpul. Azi după campus mergem să o vedem pe Ponca. Vii cu noi? Retrage-te, nu stau cu ratații. Degeaba, va fi distractiv. Băieți, uite, sunt un prost, Hulk, sunt un prost. Nu sunt un prost. Nu-mi spune așa. Probleme? Nu. Am crezut că sunt probleme. Asta e, au trecut 5 minute. Am plecat la antrenament. Stai. Calmează-te! Băieți, am vești proaste. Da, vești proaste. De ce închidem campusul? Probleme? Nu. Am crezut că sunt probleme. Mult mai rău. Planeta noastră e în pericol. Ce? Ce? Ecologie. Ai auzit acest cuvânt? Am auzit. Proteina e un produs prietenos cu mediul. Mănânc kilograme de ea și de aceea sunt atât de mare și de puternic. Nice, pup. Ești prost sau ce? Nu o să te sărut. Știu totul despre ecologie și vă pot spune. Ne mulțumesc, sunt bine. Din cauza unor oameni ca voi, mediul nostru suferă. Da, Mandy și Chuck au strâns astăzi o pungă întreagă de plastic împrăștiată în campus. Știți măcar că plasticul nu se descompune și provoacă daune enorme, nu numai naturii, ci și nouă înșine. Despre ce prostii vorbesc? Cum poate să ne facă rău o sticlă? Bine, Bubble, taci. Voi explica în special pentru fraieri. În fiecare an, aproximativ 13 milioane de tone de deșeuri de plastic intră în ocean și din cauza asta, iubiții mei delfini suferă. Nu numai delfinii, ci și rechinii și țestoasele. De asemenea, pungile de plastic înfundă și canalizarea. Nu face pe deșteapta. Oricum, ofițerul Chuck și administratorul Mandy vă vor supraveghea pentru a se asigura că nimeni nu aruncă gunoi în campus. Am pregătit containere speciale pentru sortarea deșeurilor. Check! Da, Mandy! Aici aruncăm deșeurile alimentare. Sticla aici. Și iată plasticul. Este bâta mea un produs ecologic? Da, ne-am săturat deja. Dăm bâta. Băiețel, ce ai făcut? Acum o să te joci basket. Joacă tu basket. Asta e a mea. Recipientul ăsta e pentru sticlă, nu pentru metal. Îmi place bâta mea ecologică. Profesore Max, am o altă idee de mediu. Sugerez să scăpăm de plasticul din campus și voi monitoriza personal adolescenții pentru a mă asigura că își aruncă gunoiul în recipientul corect. De ce te amesteci peste tot? Și ce? Sunt pentru mediu și pentru delfini. Delfine, omule! Ponca, nu va fi ușor, dar e o idee bună. Mandy, notează. Am făcut-o. Nu-mi pasă de delfini. O să sortez gunoiul. Nu uitați să alegeți recipientul pentru gunoiul potrivit. Mandy, hai să mergem. Uitați-vă, fetelor, In care nu e ecologică se duce singură undeva fără un prieten. Așa este? Nu e ecologic? Tenismencelor?
Fetelor, uite, asta e plastic. Și plasticul e interzis în campus. Dă-l înapoi, e al meu. N-ai auzit ce a zis administratorul? Tot plasticul merge la gunoi, sau ești specială? Iar sticla ta este una de plastic, dăunează mediului. Și voi aveți sticle de plastic, tenismencelor? În primul rând, nu tenismence, ci tenismene. Am spus de 1.000.000 de ori deja. Și în al doilea rând, sticlele noastre sunt fabricate din plastic ecologic. Ai auzit de asta, nu? Deci nu le facem rău delfinilor, dar tu le faci. Nu, spune prostii. Eu iubesc delfinii. O să te îndrăgostești, spune adio sticlei tale. Veți regreta. Îmi voi întoarce sticla. Aha. Laura, plastic ecologic, ce naiba, nu înțelegeți. Frate, am încercat aceste dulciuri ieri. Vrei să-ți arăt? Mandy, am vrut să zic ceva. În general, mi-a plăcut ideea ta cu gunoaiele, ecologie și toate astea. Camil, mă bucur că ți-a plăcut ideea mea. Iubești și delfinii. Da, ești un mare administrator. Mandy, ghiși ce? Am aruncat toate sticlele de plastic, shake de proteine în coș, cum mi-ai spus. Bravo, Hulk. Mandy, vrei să mă scoți de pe lista ta neagră? Bine, te scot. Taie-mă și pe mine de pe listă. Nice, dacă știi cât de mult mă enervezi. Bine, te scot, pleacă de aici, nu-mi strica cheful. Da. Ce naiba? Nu vezi că beau? Dă-mi-o! Puzzle, ce faci? Nu o dau. Face rău naturii și delfinilor cu sticla de plastic. Ce ar trebui să fac acum? Să beau din palme? Poți folosi palmele. Delfinii îți dau voie. Mulțumesc. Deci du-te cu plasticul și cu delfinii tăi. Dar acum asta nu era necesar. Puteam să plec. La urma urmei, delfinii sunt mai inteligenți decât oamenii. Au o locație ecologică. Ucigașul delfinilor. Bună, administrator Mandy! Bună, tenismenelor. Jack, Ce faci, Mandy? vino puțin. Ce e, Mandy? Fii cu ochii pe adolescenți ca să nu se apropie nimeni de masa mea. Voi pleca. La naiba, Mandy, cât vei sta? Nu am mult timp, știi? Ofițerul Chuck e foarte ocupat. Vin în 5 minute. Aha. O, da, aici totul e din plastic. Cactusul, trusa, panda. E în regulă, ofițerul Chuck va salva această planetă. Trebuie să scăpăm de aceste lucruri. Să salvăm delfinii. Mersi, Jack. Cu plăcere, Mandy, oricând. Jack, stai! Ce mai e, Mandy? Unde sunt lucrurile mele? Vorbești de plastic? Am scăpat de el. Salvarea planetei de la o catastrofă globală. Cum adică un dezastru? Unde sunt cactusul și pandaul meu preferat? Sunt în containerul roșu. Acum du-te și adu-le înapoi. Pune-le unde le e locul. Acum. E timpul să plec. Max mă așteaptă. Jack. Mandy, te deranjăm? Ce vreți? Mandy, sigur că-ți pare rău că te-am oprit să scotocești prin gunoi, dar în secret, din exterior nu arăta prea bine. Administratorul campusului scotocește prin gunoi ca un homeless? Tu ești homeless. Îmi caut lucrurile. Nu numai că au fost aruncate, dar și containerele au fost amestecate.
Probabil ar trebui să mergem, altfel miroase a gunoi aici. Da, plecați de aici. Ce veți face în vacanță? O să mă antrenez în toate vacanțele ca să mă joc ce pot. Și tu, Dac, am găsit un loc de muncă la o cafenea din apropierea casei. Voi lucra cu jumătate de normă, economisesc bani de acum. Vei avea banii tăi și nu va trebui să cer de la părinți. De ce ești surprins, Dance? Nu le-am mai cerut părinților mei bani de multă vreme. Păi și de unde iei? Unde? Fratele meu mă ajută. Ești norocos să ai frate. Între timp, le cer bani părinților, dar în următoarele vacanțe îmi voi tripla munca și o să câștig bani pentru bani de buzunar. Băieți, despre ce vorbiți? Nu e treaba ta, Puzzle. Nu te speria, Benz, doar întrebam. De fapt, nu-mi pasă. Pe scurt, nu știu de ce vă spun despre asta, dar o să-mi adun gașca aici. Cineva vrea să mă vadă? Nu are nimeni. Degeaba. Băieți! Unde vă duceți? Vă pierdem. Da, suntem aici. Nu știm cum să scăpăm de un fraier. Fetelor, ce ziceți să facem o plimbare în parc? Dâns, ești așa romantic. Mergem, fetelor? Haidem! Vă rog să vă gândiți la propunerea mea. Locurile sunt limitate, fraierilor. Scrieți-mi în comentarii dacă ar trebui să mă întorc în echipa fraierilor sau să o formez pe a mea. Like, abonați-vă la canalul nostru, așteptați noile noastre episoade. Și vă zic, Pa! That's